17 octombrie, Apocalipsa 6, la 12 la 17. Când a rupt mielul pecetea a șasea, m-am uitat și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ. Soarele s-a făcut negru ca un sac de păr, luna s-a făcut toată ca sângele și stelele au căzut din cer pe pământ, cum cad smochinele verzi din pom când este scuturat de un vânt puternic. Cerul s-a strâns ca o carte de piele pe care o fac sul, și toți munții și toate ostroavele s-au mutat din locurile lor. Împărații pământului, domnitorii, capitanii oștilor, cei bogați și cei puternici, toți robii și toți oamenii slobozi, s-au ascuns în peșteri și în stâncile munților și ziceau munților și stâncilor: cădeți peste noi și ascundeți-ne de fața celui ce șade pe scaunul de domnie și de mânia mielului, căci a venit ziua cea mare a mâniei lui și cine poate sta în picioare. Pecetea a șasea este hotărătoare. Cu pecetea a șasea se produce o importantă întretăiere în istoria popoarelor. Prin semne în soare, lună și stele și prin catastrofe se arată lumii că de acum este gata pentru judecățile de furie ale lui Dumnezeu. Când se va deschide a șasea pecete, cred că timpul de har al Evangheliei a ajuns la sfârșit. Aceasta ni se demonstrează limpede prin ceea ce ni se spune în capitolele următoare. Vom intra în detaliu în cele ce urmează. În acest loc ar putea fi vorba și de scoaterea bisericii dintre neamuri, fiindcă noi o găsim deja în capitolul următor, Apocalipsa 7, de la 9 la 17, în cer. La a șasea pecete ni se spune despre judecata de furie a lui Dumnezeu peste o lume nepocăită. Putem concluziona cu siguranță că a sosit timpul când mielul își duce acasă mireasa. Aceasta se mai întărește și prin alte lucruri. Noi știm că împlinirea numărului mădularilor lui Hristos trebuie să aibă loc ca Domnul să poată răpi la el pe ai săi. De aceea așteaptă biserica această mare zi a răpirii. Pavel a scris mult despre aceasta. Lui i s-a descoperit în mod deosebit această taină. 1 Corinteni 15:51, 1 Tesaloniceni 4. În epistola către romani amintește că alungarea lui Israel va dura doar atâta până când numărul celor dintre neamuri care trebuie să intre se va împlini. Romani 11:25. Atunci Dumnezeu va restabili cortul lui David descompus. Observăm deci legătura de interdicție între Biserica lui Isus dintre neamuri pe de o parte și Israel pe de altă parte. De aceea putem concluziona că în locul din Apocalipsa unde Israel pășește iarăși pe orizont, biserica dintre neamuri va fi deja la Domnul. Toate locurile unde apostolul Pavel vorbește despre răpirea glorioasă a bisericii să ne îndemne să privim la acea zi a revenirii lui și să strigăm cu Duhul și cu mireasa: vino, da, vino curând, Doamne Iisuse! Așteptarea noastră nu este judecata de furie sau timpul suferințelor anticristice, ci venirea Domnului. Toată epistola către Efeseni este plină de această speranță și mădularele lui Hristos să le fie în sfârșit odată clar ce mare chemare au. Ei să fie în concordanță cu cuvintele din epistola către Efeseni, gata să spună: plinătatea celui ce împlinește totul în toți. Dar aceasta este taina care a fost încredințată în special apostolului neamurilor, Pavel.